numai din 90 sunt aici, pe Văcărescu, stau cu spatele, scuze, Da, pe da. Văcărescu a fost. A fost, numai că atunci eram și angajată și copii la școală și așa, Ați fost în Consiliul Consultativ? nu m-am implicat, Oh, deci, ok. da, dar după câtva timp o mai plecat lumea în străinătate și nu fost mai îndurtă, o plecat în altă parte, a venit tineretul și cu toate că de la tineret ni speranța, dar nu știu ce să zic. Societatea civilă are mai multe grupări și grupuri importante. Toate trebuie implicate. Toate. Adică tinerii au energie, au elan, dar n-au atâta experiență. Da. Seniorii au experiență, mai ales dacă apelezi la pensionarii care au făcut ceva în viață. De ani și lucreze. Dar mulți doresc să se implice și dacă, de exemplu, unii au făcut proiectare la Iprotim, alții au făcut spații verzi. Chiar la nivelul ăsta nu pot să sta, dar Nu, dar orice fel, să cerem ajutorul și Da. dacă vreodată solicitați ajutor din anumite puncte de vedere și se poate, prin Tania ținem legătură. Sigur. Că știți Mulțumesc. ce-mi pare rău? Că în curte avem și oameni de vârstă medie și cu pregătire. Dar nu știu de ce, văd așa să-mi fie mie bine. Din păcate, oamenii, mai ales după pandemie, s-au interiorizat. Da, Sunt da. ei pentru ei, dar nu înțeleg că puterea stă în unitate. Și asociațiile au un rol foarte hotărâtor. Ele ar trebui să acționeze, oamenii să fie împreună. Pentru că altfel e, știți vorba aceea, divide impera. Împarte-i și stăpânește-i. Unii așa fac. Dar trebuie resuscitată societatea civilă. Educație civică nu se mai face, oamenii nu se mai implică, asociațiile sunt în mare parte doar așa ca să mai iau un bănuț de pe undeva. Nu zic să nu ia, foarte bine, numai să și contribuie. Da. Și sunt unele foarte bune pe cultură, pe protecția animalelor, protecția mediului, dar ar trebui să fie mai multe. În Cluj, asociațiile sunt foarte multe și foarte active. La noi, nu știu. Oare de ce noi, că acum eu pot să mă consider bănățeană, Pruncea, trebuie să luăm exemple. Dar de ce trebuie să luăm, de exemplu, Oradea sau chiar Aradul, care este aproape, Mergem. din punct de vedere al parcului industrial? Da. Putem să luăm și Aradul, care are infrastructură mai bună, are un centru, are zonă liberă, are tot felul. Simt așa o neputință. Eu am vrut să vin, să-mi spun ce am și îmi cer scuze la ăsta că am intrat, dar la alte cercuri. Dar sunt probleme care probabil la fiecare stradă și... Noi le știm, trebuie să aveți încredere în noi, suntem aici tocmai pentru că vrem să ne implicăm. Mulțumesc frumos! Eu i-am spus la Tania că... Ne luptăm, Da, ne luptăm. dar Să trecem odată cheia care urmează și... cheia să fim uniți și după aceea să ne implicăm mai mulți. Da, câte puțin. Da. Da. Bine, mulțumesc frumos. O seară bună și în Seară bună. Noi mergem în vizită acolo, deci să vedem de acum monumente. Vizite, nu spus, vizite de lucru. Ok, haideți să vedem alte probleme. Noi o să mergem, într-adevăr, să fie, Doamne ajută. Trebuie să mergem să facem și o tură, dar aștept și alte întrebări, probleme. Vi le pot spune și eu unele. Ideal să fac fațadele, dacă jos clăcanele. M-am uitat așa în unele locuri, s-a reparat fațada asta. Parcă a schimbat aerul. Așa este. Automat aerul parcă s-a schimbat. Acolo, pe Iuliu Marie, unde stau, e o casă luată de țigani. N-am treabă cu țigani. Nu că mi-i dragi, nu mi-i dragi. Ok. N-are rost cu noi cu... Dar Da. Cade. Treci, nu aveți ca decât o bucată de tempuială. Și tempuială groasă, cărți făcute de... Bun, și poliția locală a trecut pe acolo Băi, și și-a venit. a aplicat amenzi. Știți cum? O făcut banda și la revedere. Păi i-am chemat când sunt stâlpi din ăștia. Dar nu modelul ăsta, alții care sunt în bandă cu votul. Eu rup și... Na, prinde.
Bă, cum îi prinzi tu dacă eu ți-ai rău ce tu nu-i prinzi? Cum îi prinzi? Știți care e ideea? Deci eu am mai spus și doamnei, în primul rând programul de finanțare trebuie să fie regândit pentru refacerea fațadelor. Doi la mână, funcționarii publici trebuie să-și dea puțin mai mult interesul, pentru că oamenii merg acolo și întreabă și pleacă dezamăgiți. Eu știu mai multe cazuri. Trei la mână, s-ar putea face un concurs de astfel de proiecte de refacere. În alte părți, în alte municipii, se face și cu premii. Premii nu neapărat pe bani, ci de exemplu o reducere. În loc să plătești atâta, plătești mai puțin. Dacă tu ai făcut un proiect frumos și ai fost și rapid, ei, și atunci te poți inspira, poți să ai exemple, să schimbi aerul, cum ați spus dumneavoastră. Îți vine parcă să muncești, să ai mai multă energie, să trăiești în cartierul ăsta, e altceva. Eu aici, în zona asta, deci, de la Piața Plevnei, Da, unde e statuia lui Gheorghe Dodja, da, și Iosefino, și ăsta Da. din 74 sunt, din 2 ianuarie 74. Eu sunt născut în Arad. Deci Și mama deja- era de aici. deja Iau de fost 50 de ani. serviciu încolo și după aia ne-am întors înapoi. Și așa, să fie degradate locuințe, eu nu mi-aduc aminte. Venea milițianul, ei, ai atâta timp, repară. Nu se discuta. E adevărat, era pe vremea lui Pușcatu, cum îi zic eu, cu Ceaușescu, dar el a făcut totuși ceva. mai e și... N-au vândut și n-au trădat țara asta încă. Dar Ceaușescu a făcut. Ăștia, acum și acum. Știți că noi avem cea mai mare datorie istorică în România, suntem practic în semifaliment, dar ce vreau eu să accentuez este, și am mai spus și la lansare, noi nu mai putem să ne uităm înspre București să primim bani. Înainte se primeau mulți bani de la București, acum țara e cu buzunarele goale și trebuie să accesăm fonduri europene, da? Să muncim eficient, pentru că nu o să ne mai ajute nimeni. Și aici e nevoie de profesioniști. Și tu, dacă ești un partid și ajungi să pui mâna, ca să spun așa, pe primărie, în momentul acela încep tot felul de presiuni. Dom'le, bagă-mi-l pe cutare, transferă-l pe cutare și tu nu lucrezi cu oamenii ăia cu adevărat pentru cetățeni. Că fiecare are un tătuc care stă în spate. Ei, și atunci trebuie profesionalizată, dar ce mai zic este că mulți oameni, mulți funcționari publici așteaptă să îi se dea de muncă, dar în mod organizat și competent. Că nu poți să vii și, cum spunea cineva, doar să dispui. Dom'le, face asta. Trebuie să lucrezi cot la cot cu colegii. Dar îmi pare rău să spun, dar actuala administrație publică nu lucrează cod la cod cu colegii. Se uită de sus, nu sunt competenți, că trebuie să o accentuăm și pe asta. Și atunci se produce ruptura între conducere și funcționari publici. Și rezultate nu mai e cum să ai. Eu am discutat și cu primar dinainte, inclusiv cu Ancea, cu Da. ăsta, ăla de la Iprotim, cum l-a chemat? Gheorghe Ciuhandu? Nu Ciuhandru, înainte, la început, în 90. Cum l-a zis? Unul cu cioc, așa, cum scapă. Așa. Vă zic că imediat mi-aduc aminte. Dar nu Liviu Borha, și el a fost parcă puțin, imediat după Cine? Revoluție. Liviu Borha. Borca au fost mai încoace. A fost, da. Ăsta s-a declarat că era primul primar Da, am înțeles. în După orașul Revoluție. liber. Bun, și? Și toți ziceau, toți au plâns, inclusiv Ciuhandru, că nu primește bani de la București pentru asta. De asta Gineaur a zis că s-au primit bani. Păi înseamnă că s-au primit banii pentru furat, dar nu pentru lucrat. Sau... Deci eu am fost în audiență la Ciuhandru de câteva ori. La un moment dat m-a scos și mi-a interzis să mai intru în clădirea primăriei. A spus, eu? Eu ești în clădirea primăriei. Când eu am intrat aici și am scos afară pe aia, unde erai? Păi, Bun, dar haideți să trecem, ca să nu le lungim, la probleme. Care credeți că ar fi cele mai prioritare? La fel, soluții, dacă vedeți. Dacă nu, o să spun și eu. Și dumneavoastră, la fel. În primul rând trebuie să fie voință, nu?
să se lucre în primăria Timișoara, să facă treabă și să fie operativ oamenii de acolo. Da. Când ai trimis poliția locală să facă o chestie, păi să facă. Nu să vină să se uită și să stea Sau să 5, aplice să stea amenzi. 5 aici, nu, să stea 5 aici la intersecție. Da. Toți parchează mașinile pe banda 1, banda 2 full și ce, n-ai loc? Mă, prostule, pe mine poliția locală îmi spune, mă, prostule, pentru că te adresezi cum suntem organ și cetățean, vorbește frumos. Deci, toate astea și sunt multe chestii care trebuie să le învățăm și pe polițieni, nu Ați numai pe... văzut că poliția aplică amenzi unde nu trebuie. Unde nu trebuie, De da. exemplu, în piața Iosefin, îi călăresc, că n-am alt termen să folosesc, pe producători și vânzători. Au făcut și o mini-grevă în stradă săptămâna trecută. Adică, Le-a interzis să ducă struguri, că la ora actuală nu mai sunt vițe de vie care să rodească. Și n-are cum să aibă struguri. Le-a interzis să ducă struguri în piață. Eu tot iau și mai... Deci struguri, anumite produse care deci să... producătorii autohtoni trebuie susținuți. Nu toată ziua să-i amendezi. Acționezi preventiv și mai vii din când în când și încerci și să-i consiliezi, nu numai să le dai în cap. Aici e problema noastră a românilor. Dom'le, face cineva ceva bine, îi dai în cap. Și pe urmă ne mirăm că trebuie să cumpărăm fructe și legume din străinătate, Da. să mâncăm tot felul de chestii cu plastic, cu euri, pentru că ele vin Și stropite cu tot felul exact, exact. Chiar zilele trecute am mâncat un măr și l-am lăsat pe masă și nu era din ăla împachetat. Efectiv, nu s-a oxidat deloc. Da? Ei, și revenind, poliția locală trebuie să-și facă treaba într-adevăr bine și nu discreționar, că dacă sunt unii cu bani la nu știu ce imobil, trebuie și cu ei să trateze puternic, nu așa? Nu se poate, nu se poate găsi asta niciodată. Credeți? Poliția locală, jumate din ei sunt cumpărați. Ce să mai... Și nu cred că e chiar așa, le teamă, dar dacă aplici un mecanism procedural cu pași foarte concreți, n-au cum să se eschiveze nici unii, nici ceilalți. Pentru că, știți, aici e diferența între un primar competent și unul care vine de nu știu unde, nici nu a făcut mare lucru la viața lui. Cel competent vine și poate să pună degetul pe rană, să întrebe pașii care s-au îndeplinit, poate să ceară un audit care vine din exterior, da? Poate să refacă sistemul de proceduri, să ia la rost, să vină în teren, să-i întrebe pe juriști, să-i întrebe pe responsabilii tehnici, să-i întrebe pe cei cu patrimoniul. Ei, și înțelege. În schimb, tu dacă vii pe cal alb, un necunoscut care apar din neant și nu știi mare lucru, nu înțelegi, cum poți să faci performanță? Că oamenii, în primul rând, așteaptă de la tine lumină și să-i armonizezi, să-i sincronizezi, să le dai pașii. Și nu mai vorbim că de multe ori un primar are piedici, are tot felul de oameni cu interese bune, dar dacă e competent, poate să facă performanță, că ea și învață, îi îndrumă, îi monitorizează. Deci acum, vreau să știți, l-ați cunoscut pe Toma de la Giro. Da. A fost acuzat că a luat, dar și făcut. Eu știu principiul ăsta, nu e foarte sănătos. Nu e sănătos, Eu dar aici nu s-a luat și nu s-a făcut nimic. S-a mai făcut. Problema e că, știți cum e, și în mandatul ăsta sunt mari hibe, dar au fost și în mandatele trecute. Inclusiv doamna de dinainte spunea despre sprinklerele acelea care udau spațiile verzi. Cred că știți că a fost nu știu ce scandal, că stropeau mașinile, că tot prin zona asta, dacă nu mă înșel. Da, aici a fost, știu. Da, ideea că trebuiau să fie gândite inginerește lucrurile înainte, nu întâi ca naziștii, întâi tragi și pe urmă pui întrebări. Da. Adică întâi te gândești la soluția cea mai potrivită. Poate puneai sprinklere mai mici, mai ieftine și care stropeau doar în jur, așa puțin. Na,
nu știu, și cu rețelele de utilități cum stați în zonă? Sunt cele vechi, bănuiesc. Și Și apa la robine cum e? E foarte bună. Câteodată? Da, câteodată. Eu dau de la robinet, dar câteodată. Și stau pe pop de Băsești. Da, mai vine și roșie, fier, O săptămână câteodată mai trebuie și roșie. când mai lucrează poate într-o Da, parte nu, sau alta, că dar... de la cum să spui, cum să spui, asta e, na, Da? oamenii lucrează, nu poți să zici Și nimic. canalizarea, E ok, mai recurează, dar merge în continuare. apele Pe tot Vladimirescu este execrabil. Și au făcut proiect când au schimbat aici consumul de până la pod, au schimbat, au făcut canalizarea și au dat în contrapantă. Deci, contrapantă. eu în Păi cum, când există... 88, în anul 1988 a venit directorul tehnic, care era un an mai mic. Da, da, da. Da, da, da. Era director tehnic la partid și a venit și într-o sâmbătă s-a oprit toată circulația la pod, acolo s-a făcut, era o diferență de vreo, cel puțin de vreo 3 metri. Aici era înălțat și s-a desfundat strada și de atunci n-am avut ani de zile. S-a refăcut acest proiect care canalizează apa în contrasens, în Am înțeles. amonte. Da, dar când ai atâtea mijloace tehnice și tehnologice, n-ai cum să greșești. Pentru că tu verifici cota. Acum se lucrează și cu laser, s-a lucrat și de mai de mult. Da, da. În primul rând, canalizarea este veche. Da, Când era aparatul cu an, era și canalizare. De acolo, apa întotdeauna curge înspre aval. Deci, am înțeles exact. Nu-i. da, Nu iar te-am ceva, ei au dirijat acum. Deci, nu se Și au întâmplă ca introdus vreo pompă pentru... Păi măcar o pompă trebuia dacă e... Sigur că da. În avizul de mediu este prevăzută situația ca să fie bazine de colectare a apei pluviale în zone. Este expres prevăzut situația asta. Și nu s-a făcut nimic. Deci acolo, în zona casei cu ancuri, este posibil să se insereze bazine pentru apă pluvială ca în exces să fie colectate acolo și după aceea folosită în diverse Da, locuri. da, Datorită Multe probleme acestui flux invers de apă Da. uzată, avem foarte multe infiltrații, adică scurgeri și inundații în subsol. Ca să nu mai Subsolul. vorbim și de miros și de tot felul... Și e vorba de clădirea de 100 de ani, scuzați. Și către Și eu- primărie s-a făcut, măcar să se găsească metoda tehnică de a compensa. Nu prea o să vedeți dacă vreți să vedeți. Noi am investit Am văzut un mail, cred că al dumneavoastră, la 20 Dar acum vedeți pe loc Am- acolo, să vedeți. am investit. Primăria are parterul, sunt spații cu altă destinație unde nu s-a făcut de ani de zile. Și anul trecut, cu mare grijă, adică scandal, au venit și au pus niște gratic, altfel aveam posibilitatea Oamenii să străzii luăm sau- foc. aha, Intrau oamenii străzii Da, și numai da. foc n-au făcut. Vă propun să mergem așa, să vizitați și zona unde sunt și schele și Imediat. iar s-a reabilitat Iuliu Maniu. Și multe străzi se reabilitează. da, Lângă bordură, unde e intrarea în curte, trecerea de pietoni. Dom'le, așa bucată, de la linia de unde era drumul până la trotuar, atâta o bucată nu era prevăzut în proiect să pună o lopată de bitum. și au lăsat așa? Și au lăsat acolo așa. M-am dus la inginerul care era cu el. Dom'le, vă promit, mâine facem. Ați făcut, n-ați făcut, că n-ați fost. N-au făcut nici ei. Și erau cu utilajele acolo și... Acum, dacă îmi permiteți o glumă, poate au lăsat pentru colectarea apei pluviale. Nu, dar revenind, e și ca problema cu turnul de apă, da? Lucrurile nu sunt deloc transparente și să știți că există mecanisme în instituțiile publice prin care să fie trași la răspundere cei care au cauzat lucrurile astea. În primul rând că proiectantul
răspunde în solidar și cu dirigintele de șantier și să zicem că poate e o problemă de proiectare, da? Dacă constructorul nu și-a făcut treaba, îl poți trage la răspundere. Acum, ce încerc să zic este că poate veni Curtea de Conturi să lase niște măsuri, după aceea trebuie să te îndrepți împotriva celui care a greșit. Dacă a greșit conștient, e o problemă, da? Ei, ca să revin la turnul de apă, nu e clar, pentru că nu știm dacă s-a făcut o expertiză, și anume, cât s-a lucrat și care sunt problemele care încă mai sunt acolo. Pentru că expertul care vine, exact asta trebuie să facă. Să spună atâta s-a lucrat și astea sunt problemele rămase. Bun. Nu se știe asta. Nu se știe câți bani s-au dus către constructor. Nu se știe cât s-a decontat din fonduri europene. Cât s-a decontat și rambursat. Ei, lucrurile astea, bineînțeles că trebuie clarificate la un moment dat și dacă cineva nu și-a făcut treaba, trebuie să răspundă că în România aici e problema. Nimeni nu răspunde de nimic. Bineînțeles că un om ca mine e incomod când vine și pune degetul pe rană, s-ar putea să se panicheze mai mulți. Și bineînțeles că ăștia, oamenii aceștia, vin spre partide și partidele încep luptele. Da? Așa merge sistemul în România, numai că un primar independent va fi garanția faptului că nu poate fi tras de mânecă de partidul X că a venit constructorul Y. N-au cum, da? Ei, sunt multe lucruri și în cartierul dumneavoastră, nu știu dacă are sens să le discutăm pe toate, dar uitați, este și acea bază sportivă pe Vladimirescu. Baza Alex? Baza Alex? Sau cealaltă? Voința sau... Da. Tehnometru era. Cred că la numărul 17, lângă Spitalul CFR. Da. Hei, acolo, din câte știu eu, proprietatea a fost predată în administrare UVT-ului, Universității de Vest Timișoara, care trebuia într-un an de zile să facă reabilitarea completă. Lucrul ăsta, dacă nu mă înșel, s-a întâmplat acum în vara anului trecut. Ați văzut vreo mișcare pe acolo? Nu. Chestiunea e că e păcat, tinerii n-au unde să facă sport, n-au bani, că s-ar duce probabil la săli de sport. Și noi trebuie să promovăm sportul de masă, pentru că el aduce sănătate și fizică și psihică, da? Ei, tinerii în ziua de astăzi n-au unde să meargă. Și atunci, când iei baza aceea sportivă și le iei pe următoarele, la rând, că sunt pe pârvan, nu știu câte, efectiv te iei cu mâine de cap și te întrebi de ce în toți anii aceștia nu s-a făcut nimic. Și în celălalt mandat, atenție, că vreau să accentuez, că lucrurile astea trebuiau pornite de mult, nu numai în mandatul acesta. Ei, și atunci baza aceea sportivă trebuia reabilitată. Erau nu știu câte milioane de lei puse în joc. Nu s-a întâmplat. Bun, o predai în administrare UVT-ului, dar tu, ca și proprietar, îți păstrezi atribuțiile și tragi de mânecă UVT-ul. Dom'le, ce ați făcut acolo? Ați mișcat ceva? Hai să mai comunicăm și cetățenilor, că și ei vor să știe ce se întâmplă. Comunicarea e de aur. Dar totul se ține așa sub preș. Dom'le, să nu zicem că atragem probleme și vine campania electorală și nu mai primim votul. Că despre asta e vorba la politicieni. Dom'le, votul. Ce să spun? Sunt multe. Oricum, Mergem. de probleme, cum era cu sportivii până la Revoluție. Totuși era mai mult ajutat, mai mult era interesul ca să... Dacă vedea că unul se ridică, automat era ajutat. Și competițiile sportive au rolul lor, inclusiv să-i țină pe tineri preocupați de ceva sănătos, ca să nu devieze comportamentul. Telefoane și tablete. Da. Sincer. Și competițiile
Cunosc chestiile astea, competițiile cam de te acasă. ajută Nu să mă te face întărești ca om, să evoluezi, să ai încredere în tine. Dacă ai luat nu știu ce premiu, automat ești alt tânăr, știi că ai putere să faci ai ceva. potențial la ceva. Da, Ești capabil de da, să faci da, ceva. pe lângă sănătate. Deci foarte multe lucruri care au fost în trecut, că asta mai vreau să zic și încheiem, mergem în alte părți, sunt considerate de acești progresiști ca fiind nebune, ca să zic așa. Nu sunt bune. Adică, probabil ei consideră că toți proiectanții de la Iprotim n-au știut ce fac. Acum ei vor să sistematizeze cartierul Dacia altfel. Dacă te uiți ce vor să facă în piața Operei, Victoriei sau în Traian, te iei cu mâinile de cap. Că parcă urbaniștii de dinainte nu și-au făcut treaba bine. Tocmai că înainte era o mândrie să fii inginer. Și tatăl meu a fost inginer, își punea pe ușă că era ceva să fii inginer. Dar oamenii aceia chiar munceau. Ei, acum, ei cred... niște blocuri, aia se face în Dacia, Și ei cred că acești progresiști că pun coada la prună, de exemplu cu Bulevardul Cetății, la un ierbat între liniile de tramvai și o să... Da, dar eu vreau să întreb, că mi-a spus un profesor de la agronomie. M-a întrebat, Marian, că ne tutuim, deși dumnealui are o vârstă, eu nu-l tutuiesc, m-a întrebat, Marian, dar cum o să facă cosirile, cum o să... Tramvai, puneți fața tramvai. Cum o să ude și mai cu seamă copacii când o să crească. Dreptul tramvai, ca și cu stâlpul. Exact. Ca Ce și o cu să faci? stâlpul. Deci e exact O să te ocupi în fiecare an să tai, dar Tai gândiți-vă că o să copacul, ajungă copaci mari. E gândit, asta e un proiect foarte bine gândit. În În Arad, ghilimele. în Da. Arad, pe mijloc unde sunt liniile de tramvai, făcut un card viu. Dar bine, Pe e, margine, cât așa. e Da, da, da. drumul cu tot cu benzi, atâta e numai pentru tramvai, adică serios acum. Da, da, da. Și ai și o terasă pe lângă că, na, fiind de acolo, tata, noi circulăm. Și Da, vedem. da. Știți, asta e disperare. Ca să arate ei că fac ceva nou, fac orice, dar nu are logică. Bun. Domnul profesor zice să mergem. Haideți să mergem cei care... Nu mai știu stadiul acum, că nu l-am, în sensul că n-am verificat la Ministerul Culturii, dar din 2012 este propus. Zona de acolo, spre casele astea, a avut continuitate, unde sunt mai mici. Acolo au intrat niște firme care vândut și au distrus tot nou, era un parc american. Au distrus absolut tot acolo, deci peste 30-35 de copaci, i-au distrus complet. Și Primăria a crescut și temperatura, vara și... Totul este distrus toate acolo. aspectele O să sunt. intrăm prin turna din... Așa. Iar Da. blocul de acolo, grupul de case se numește ca denumire oficială, deci nu sunt ajutați cu nimic. E domnul Furcă, o să vă explice acolo. Deci noi vedem partea de acum, vedem continuitatea, partea asta. Deci nu au contribuit primăria cu absolut nimic. Din contră, au cerut autorizații, au cerut, i-au blocat cât au putut. Am văzut că au fost tot felul de sesizări. După 2, 3, 4 ani am recuperat bani. Când nu mai Nu reprezentat mai ce au fost, valorau... da, valoarea lor a Da, scăzut. da. Deci, eu lucrez acolo în blocul acela care este reabilitat. Da, Acela da, da, da. se vede. Da. Inclusiv, deci am început cu acoperișul, am făcut fațada, pe urmă interiorul și pe urmă frontoanele în ultima parte. Deci aici unde vedeți o poartă și așa de sus, a fost continuitate. Fără nici un aviz de la monumentele istorice, au distrus continuitatea de aici și au distrus și în interior. Deci aici a fost o fabrică de cuie Herman și nu mai știu și fiul. A murit, au cerut, au la revendicare și practic au distrus totul, au cerut autorizație de demolare, dar fără avizul Ministerului, iar toate aceste documente trebuiau trecute în PUC. Toate autorizațiile, toate avizele, nu este nimic făcut. Da, da. Nu este nimic făcut. Haideți, pe acolo trecem, ca să intrăm la... Să vedeți puțin.
Avizul de mediu, probabil. Nu filmați, că... Știu, problematul mi-a arătat și de ea. Culoarea aceea culoare pentru... unitară. Da, pentru reabilitare. Aici e fostul Hotel Royal. Puteți să filmați și în sus, să se vadă care e starea acestei clădiri, care e reprezentativă pentru Timișoara până la urmă. Păi e obligatoriu. Sunt în cartierul Iosefin, lângă un spațiu al Primăriei Municipiului Timișoara, un spațiu cu altă destinație, care, din păcate, vedeți cum arată. Cetățenii mi-au spus că nu de mult, acum un an aproximativ, au reușit cei de la primărie să pună aceste gratii, dar până atunci oamenii străzii locuiau practic aici, se puteau întâmpla tot felul de neajunsuri, inclusiv poate incendii. Bine că s-au pus gratile, însă întrebarea este de ce nu sunt valorificate asemenea spații centrale, care sunt foarte bune. Cu siguranță unele firme ar putea să vină prin licitație și să valorifice toate oportunitățile care rezidă dintr-un asemenea spațiu. Eu cred că este cazul ca patrimoniul Primăriei Municipiului Timișoara într-adevăr să fie folosit pentru cetățeni, să producă venituri cu care să se reabiliteze alte obiective importante din această zonă foarte frumoasă a Timișoarei. Mulțumesc! Bine, și pe urmă să o folosească ei. Aha. Deci, fără despăgubire, fără nimic, omul să-și aranjeze, să plătească o chirie destul de importantă și uitați-vă cum arată. Eu mi-am pus, eu locuiesc la etajul 1, aici, chiar deasupra. Tot apartamentul este înghețat iarna dacă eu nu pun așa ceva. Uitați-vă. Da, dar dacă vine unul cu bricheta. Păi nu trebuie să vină un cu bricheta, să se trage cu punem. țigara. Da. E suficient ca să ia foc. Da, dar nu se poate sta sus, trage... Nu, eu am înțeles, trebuie avut grijă. Trebuie avut grijă pentru că sunt lucruri periculoase.